Mama, hai să vorbim, mama. Hai să ne jucăm. Hai. Ce face puiul acolo, să joacă? Da, mami, stăm în funduleț să ne jucăm? David. Hai să, mama, hai să vorbim. Ce acolo, o floricică? O floricică are puiul. Hei, o floricică. Sunt evantai, da, mama, este foarte cald acum. Neapărat ne trebuie evantaiul. Da, ești foarte sic. Ești foarte sic. Așa, mama, așa. Hai, pune ceva. Pune o poveste. David, pune o poveste, mama. Și-ți pune o poveste. Așa, așa. Hai, mă povestește, mama, mă povestește. Duduța, gurița. Gurița, David. Așa. Așa gălății, hai. Vrei să dai un telefon, mami? Vrei să dai un telefon? Da, buni drept. Hai, zâmbește la mami. Lasă, mama, la cutia cu jucării. Și ne urcăm. Că noi știm să stăm în picioruși. Așa, așa, bravo, mama. Hai, poznă, hai. Așa, mama. Așa, mama, așa, hai. Și unde-i băietul? Și unde-i Davidul? Davidul. Hop, așa. Bravo. Și suntem jos. Suntem jos la podea. Dar nu-i nimic. Sunt mic, mic, mic. Dar mă ridic. Hai, hai să ne ridicăm, hai. Hai sus, hai. Hai sus, da, hai. Hai sus, hai. Hai, mama, sus, mama, păi dar noi știm să stăm sus, mama, nu stăm numai pe jos. Așa, așa, hai. Sus, sus, pui de urci. În picioare, mama. Ca cum să facem 7 luni? Trebuie să stăm în picioare. Păi de cum? Așa, mama, așa. Bravo, mama, bravo. David, ce faci iubit acolo? Ai mai găsit un telefon? Ai mai găsit un telefon? Asta, mama, la ureche cu el. La ureche, mama, cu telefonul.
Bun, a scăpat telefonul. Mama, fă-ți pași, că doar timp să facem să pași. Să mama, așa, bravo.